Conversația cu Gemini creează-mi niște versuri în srabă. Iată câteva strofe originale scrise direct în limba sârbă, perfecte pentru o melodie sau o poezie cu accente nostalgice și emoționante. Moje noći bez tebe gledam u mese kad vidim tebe. Prazna je soba, hladno je sve. Pitam se zašto lagasmo sebe kad znali smo dobro kako to boli pre. A tvoje oči još uvek me prate kroz svaku noć i kroz svaki san. Da li se tvoji koraci vrate ili si samo nestao kao dan? Čuvam u srcu one stare reči što si mi tiho šaputao ti. Vreme kažu prolazi sve leči, ali bez tebe teže je živeti. O mică traducere ca să știi exact ce transmiți. Privesc luna, dar te văd pe tine, camere goală. Totul e rece, mă întreb de ce ne-am mințit, când știam bine cât de mult a durut și înainte. Iar ochii tăi încă mă urmăresc prin fiecare noapte și prin fiecare vis. Oare pașii tăi se mai întorc? Sau pur și simplu ai dispărut ca ziua? Păstrez în inima acele vechi cuvinte pe care mi le șopteai încet. Se spune că timpul trece și vindecă tot, dar fără tine e mai greu de trăit. Sper să-ți placă, dacă vrei să schimbăm ritmul sau dacă vrei să abordăm o altă temă, doar spune-mi. În arabă, scuze, am înțeles, eu greșit prima dată. Iată câteva versuri frumoase și poetice în limba arabă, pe o temă clasică, dorul și nostalgia. Aiune quelli, aiune quelli, الليل طويل وعيونك وطن، الليل طويل وعيونك وطن، وفي يبكي يسرقني شجن، وفيك يبكي يسرقني